În cadrul competiției de proiecte a inițiativei Comisiei Europene Acțiuni Urbane Inovative, prin care sunt promovate proiectele pilot în domeniul sustenabilității dezvoltării urbane durabile, municipiul Roman vrea să participe cu proiectul Sistem Inovativ Integrat pentru Dezvoltarea Durabilă a municipiului Roman în regiunea nord-est din România. Primarul Laurențiu Leoreanu spune că proiectul este dat în lucru și va fi depus direct la Comisia Europeană de la Bruxelles. În momentul acesta se lucrează noapte și sperăm că până la data de 31, când e data de punere pe proiect, un proiect ce va accesa fonduri direct de la Comisia Europeană de la Bruxelles, să avem o ședință în care să aprobăm indicatorii tehnico-economici. Obiectivele și rezultatele așteptate ale proiectului ating trei domenii tematice ale programului: tranziția energetică prin folosirea surselor regenerabile de energie, sărăcia în mediul urban, locuri de muncă și competențe în economia locală. Proiect integrat care se referă atât la partea socială, atât la producția de energie regenerabilă și la producția de materiale pentru construcții din deșeuri de construcții pe raza municipiului Roman. Nu există nici în Roma, nici în Piatra, nici în mari orașe din jur un depozit de materiale de construcții, ați văzut, și în jurul Romanului, mai ales în comunele limitrofe, și în jurul marilor orașe, depuneri de materiale de construcții provenite din demolări, cărămizi, betoane pe câmpuri. Pentru cel de-al treilea obiectiv, locuri de muncă în economia locală, se propune înființarea unui centru de prelucrare a deșeurilor din materiale de construcții în zona industrială nord, pe terenuri adiacente străzii Ogoarelor. Noi trebuie să facem un astfel de depozit, nu numai atât, să facem și prelucrarea acestora pe mai multe tipuri de activități, pentru fundații drumuri, pentru construcții de semifabricate pentru materiale, încât să putem asigura un gen de economie socială, iar aceste produse să le folosim noi, primăria, în activitățile de reparații curente, de întreținere, chiar și capitale, pe care le avem la obiectivele noastre. În momentul de față, proiectul are SF-urile pe cele trei părți, să lucrează la integrarea și traducerea lor și până la sfârșitul lunii, cu voia dumneavoastră, am să convoc o ședință pentru a aproba indicatorii tehnico-economici și a trimite acest proiect către Bruxelles. Pentru acest proiect, la începutul lunii martie, consilierii locali au aprobat cumpărarea unui teren în suprafață de 9.000 de metri pătrați, situat în imediata vecinătate a terenurilor proprietatea municipiului și pe care se poate construi centrul de prelucrare a deșeurilor. Costul achiziționării terenului este de 18.000 de euro.